treabă și o să mă țină să nu pot să-mi fac treabă la restaurant. După aia a început să dea cu un băț. Stai bine că spargi geamul, vrei? Toco. Piciu. Vezi, spargi geamul. Deschideți până număr la 10! Bă, deschideți că am treabă. Da sau nu? Nu. Nu? Nu deschidem nici dai dracu, aici stai, nu știu ce. Da? Atunci am luat un taburel. Uite-l, m-a luat scaunul, dă cu scaunul. Uite-l, uite-l. Băi, nu-i geam de la normal! Mai da! Mi-e și rușine de patronii de la Maritimo, de acolo unde stau vedetele și unde stă și Neamărin, că ne facem de râs. De câteva minute avem o bestie în captivitate. Și, evident, doi turiști care îi fac poze.